și la băiat acolo. Portocala? Și mai ce? Și mai ce ai tu acolo? Hai, uite-te acolo la ghetuțe și vezi ce mai ai. Hai, du-te la ghetuțe, da, mulțumesc. Hai, du-te la ghetuțe și vezi, mai ai acolo bomboane, ciocolată, ce ai tu acolo? Ha! Ce e, mami? Ciocolată? Da? A venit moșul? Și ce mai ai tu acolo? Da, ciocolată. Și aveți, ce mai ai tu acolo? Hai că mai ai ceva. Ia, uite-te. Hai, desfacem.